Salutare și bine găsiți la un nou episod de... Nu, nimic. Așa că nu trebuie scris la asta, eu v-am arătat, gata. Și hai să începem. O nouă muzică. Abonați-vă la canal și dați like, subscribe și clopoțel. Eu știu că alți oameni dau like, eu știu. Vă spun, eu vreau și eu, tot sunt om, ca și cei care aveau 0 abonați și atunci, hai, vreau să faceți abonați și să dați like, clopoțel și subscribe. Eu înțeleg, voi vă abonați, vedeți că au mulți abonați, trebuie să vă abonați. La cei care au puțini abonați, ei poate să aibă puțini abonați, dar postează ceva șmecher. Dar, începe sezonul când toată lumea vrea doar el să fie, dar peste câteva o să înceapă că cineva o să fie cincă mai bun, dar dacă abonați, o să vedeți, eu o să vă fac marcar, promovare, o să vedeți, că chiar nu o să vedeți, fiindcă chiar o să se înceapă un. Abonați-vă la canal și dați like, subscribe, vă rog, dar și hai să începem, fiindcă el este foarte bine și se roagă foarte bine. Abonați-vă la canal și la canalul meu. Eu știu alți oameni care sunt mai populari, cum să zic, fiindcă sunt alți oameni mai populari, dar vă înțeleg, dar așa este, fiindcă abonați-vă la canal și dați subscribe. O să vedeți, facem 10 milioane sau măcar 1 milion, o să fim mai populari. Abonați-vă la canal și dați like, subscribe, vă rog și BUM!